Jurnaliștii au avut din nou prilejul de a demonstra pregătirea în folosirea armamentului și abilitățile de buni trăgători cu ocazia unei noi ediții a manifestării devenite tradițională, Cupa Presei la Tir. Vom trage în două manșe, adică o manșă cu 3 cartușe pentru a face un pic de reglaj și a vedea cum trageți, și a doua manșă cu 4 cartușe, să facem o departajare, da? Să facem punctaj. Concursul s-a desfășurat în poligonul Centrului de Formare și Perfecționare a Polițiștilor Slatina și a constat în executarea unei ședințe de tragere cu pistolul Carpați, calibru 7,65 mm, la o distanță de 15 metri, în ținta piept cu cercuri. Astăzi am organizat Cupa Presei la Tir. Se înscrie în calendarul activităților organizate de unitatea noastră cu prilejul sărbătoririi a 166 de ani de la înființarea Jandarmeriei Române. Activitățile vor continua și vineri, în data de 1 aprilie, cu o activitate festivă organizată în sala de ședințe a Consiliului Județean Olt și vor fi organizate în spațiul public, pe bulevardul Alexandru Ioan Cuza, în zona Consiliului Județean Olt și a Prefecturii Olt, o serie de puncte de contact și informare cu cetățenii, standuri de prezentare a tehnicii și materialelor din dotarea unității noastre, a câinilor de serviciu pe care îi folosim alături de noi în misiunile specifice. Pentru efortul depus și priceperea de care au dat dovadă, inspectorul șef al Inspectoratului de Jandarmi Județean Olt, Tudor Dorel Drejoi, a acordat tuturor participanților diplome și le-a mulțumit pentru colaborarea și contribuția adusă la promovarea imaginii instituției.